Bună ziua frumoși mei Capricorn, bine ne revedem dragii mei, astăzi vom face etalarea pentru luna iunie. Etalare generală, să nu uităm, da, luați de aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră și este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia Capricorn. Înainte să trecem la treabă, vă anunț și pe voi că începând cu această lună iunie, etalările de iubire vor fi fuzionate în aceeași etalare cu etalările care țin de finanțe și sănătate, da? Pentru că am nevoie să mă organizez un pic, vreau să vin, după cum știți, cu videouri despre astrologie și nu mai găsesc timp dacă fac etalările atât de extinse, așadar, din 3 etalări vom face una singură, sau cele 3 etalări le vom face într-un singur video, da? Ok, hai să vedem care sunt cele mai importante mesaje care trebuie să le auziți de la mine, dragii mei Capricorni, pentru luna iunie 2024. Să vedem cum se aspectează această lună pentru voi. Hai să vedem. Primul mesaj. Relax. Uite că și voi trebuie să vă relaxați. Nu mai știu la ce zodie am văzut. Nu știu dacă nu cumva la rac sau la gemeni. A fost prima carte de mesaje care a ieșit. Poate aveți legătură cu un rac sau cu un geamăn sau voi aveți planete. Avem intuiție și aparențe false. Atenție cu măscuțele, da? Mie nu-mi place această carte, acest mesaj, pentru că ne vorbește despre o stare pe care tu ori ești bine, dar arăți așa o față neagră, ori ești negru și arăți o față luminoasă, da? Ca să mă înțelegi, aici e vorba despre o măscuță care unii dintre voi o afișați ca să nu vadă lumea exact ce e în sufletul vostru. Aici, atenție la cei care vă regăsiți, da? La capătul cărților avem dialog intern. Trebuie să mai stai de vorbă cu tine, pentru că eu mi-aduc aminte că aici la Capricorn am tot văzut mesajul ăsta și probabil că nici în această lună nu scapi, dragul meu Capricorn, trebuie să mai stai de vorbă cu tine și de această dată. În primă instanță aș spune că toate mesajele sunt adresate celor care îmi vine să spun celor care nu vă ascultați cu adevărat intuiția, da? Cei care încercați să arătați că totul e ok în viața voastră, dar nu este, sau că dacă totul este ok în viața voastră, voi vreți să arătați că nu sunteți tocmai bine, da? Și aici e vorba despre ia-ți un timp și relaxează-te. Relaxează-te, deconectează-te, îmi vine să spun, ca să poți să stai de vorbă cu tine într-un mod foarte serios și să vezi, de fapt, ce vrei până la urmă, da? Vrei să mai continui să îți pui masca pe față sau pur și simplu va trebui să înțelegi că intuiția ta încearcă să comunice cu tine, să-ți spună pe aici e bine să mergem, asta e bine să facem și tu probabil nu asculți, da? Aici avem o problemă sau un sfat de ia-ți o pauză și încearcă să te relaxezi și să stai de vorbă cu tine. Da? Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul ăsta minunat pe care îl avem aici pentru Capricorn. Soare, luna, ascendent sau Venus în Capricorn. Cărțile sunt nerăbdătoare din câte observ cu voi, așadar vom începe în curând pentru că nu mai au răbdare să iasă. Hai să vedem. Facem crucea celtică. Să vedem. La capătul cărților, 2 de spade. La săgetător am văzut aceeași energie. Eu nu știu dacă voi aveți foarte multe... Bine, dacă aveți planetele împrăștiate așa prin mai multe zodii. Pentru că dacă este așa, mesajul pe care l-am văzut de relaxare, la Gemeni sau la Rac nu mi-aduc exact aminte. Nu mi-aduc aminte exact. Doiul de spade care l-am văzut la săgetător aici, da, mi-aduc aminte că la săgetător era. Cred. Da, fac un
o confuzie, sper să nu fac o confuzie. În fine, ce vrea să ne spună această energie? Că tu încă nu ești pregătit să-ți dai masca jos. Uite aici, ai banda pe ochi, da? Nu ești pregătit să te arăți așa cum ești, nu ești pregătit să te deschizi. Ai brațele încrucișate pe piept și refuzi încă mai amâni această conversație cu tine, probabil. Încă mai amâni deschiderea emoțională. De aia vedem aici anumite persoane care încă mai păstrează niște aparențe. Hai să vedem situația. Cavalerul de monede. Cavalerul de monede este o situație de acțiune înceată. Da? Poate ai de gând să faci un pas în această lună iunie înspre ceva concret, înspre ceva palpabil. Dar văzând doiul ăla de spade, e ca și cum în fiecare zi mai lași să treacă o zi, după aia zici las că fac mâine și aici este o problemă. Ia uite, indecizia. Nu ești decis dacă e momentul să faci pasul sau încă nu. 7 de bâte. Care sunt frânele tale? Tu ai niște frâne aici. Ce protejezi? Pentru că 7 de bâte este o carte de protecție. Mi-apăr teritoriu, mi-apăr, nu știu, protejez, da? De cine te protejezi? Pentru că nu vedem aici lume. Pentru unii dintre voi, cavalerul ăsta de monede, e posibil să nu fiți voi, ci să fie o persoană care are o intenție față de tine și tu stai așa în dubii. Și nu știi dacă... Nu că nu știi. Ori nu ești sigur că e persoana potrivită pentru tine, ori nu ești sigur dacă să accepti ca să vezi unde poate duce. Ce poate ieși de acolo, din invitația asta. Pentru că aici avem o acțiune de invitație. Cineva îți face o invitație serioasă și e posibil ca din partea ta să existe un nu. Pentru că nu ești pregătit încă să te deschizi. Da? În mintea ta 10 de spade, încă te mai gândești la trecut, încă te mai gândești la, poate nu la trecut, ci te gândești cu frică. Ți-e frică să nu-ți facă rău, să nu suferi din nou. E momentul să închizi capitolul ăsta. Uite, vezi? Exact asta îți spun aceste două cărți. În mintea ta, dacă zace încă frica de a nu fi trădat, frica de a nu fi dezamăgit, frica de a nu suferi din nou, lumea vine și spune e de mult terminat capitolul ăla. Ești de prea mult timp în energia de victimă. Ajunge, îți spune lumea. Ai crescut mare. Îmi vine aici, în cap. Ridică-te. Ridică-te, Lazare. Dar știți că mie îmi place să glumesc așa, dar dragii mei, ridică-te, Lazare. Deschide-te, pentru că există o persoană serioasă care vrea aici să-ți facă o ofertă și tu, cu frica în sân, refuzi. Ia uite. Ți-e frică, da? Interesant, pentru că aici nu e vorba de a-mi fi frică că voi fi trădat sau trădată. Aici îmi este frică că nu mai sunt o persoană atât de atractivă pe cât poate celălalt pare sau celălalt poate spune că mă vede atractivă, dar eu nu mă văd atractiv. Ai o problemă de autostimă și ai o problemă de acceptare a faptului că probabil dacă ai, nu știu, hai să spunem așa, o cifră, da? Dragii mei, eu am 46 de ani și eu am problemele mele în care nu mă simt bine, da? Nu știu, avem niște kilograme în plus, avem celulită, că e normal să ai de toate pe tine după 40 ceva de ani. Ideea este, mai ales dacă ești, dar nu contează că ești femeie sau bărbat, nu are nicio legătură.
Dimpotrivă, bărbații după 40 de ani arată mult mai bine decât la 20 și femeile invers, da? Suntem un pic mai hodorogite după 40 de ani. Dar aici ideea nu este să întărim convingerea că suntem hodorogite. Indiferent ce defect vezi la tine, dacă ești femeie mai ales, nu are importanță. Tu trebuie să înveți, chiar dacă poate ai primit lovituri sub centură din cauza fizicului. Poate în trecut ai găsit vreun idiot care ți-a zis, da, îmi cer scuze, dar mie așa îmi place să vorbesc. Ai găsit vreun idiot care te-a făcut așa să te simți ca ultima persoană, atacându-te la imaginea ta și probabil că ai rămas acolo cu o traumă, dar aici e momentul, da? E momentul să începi să crezi, nu să crezi că nu e vorba de crezut, e vorba de văzut. E vorba de uite-te în oglindă să vezi că indiferent ce vârstă ai, fiecare dintre noi suntem frumoși într-un fel anume. Dacă aici există o persoană care are, știu și eu, îți face o invitație, nu înseamnă că ți-o face pe degeaba. Ăsta e serios, da? Nu ți-o face pe degeaba, ți-o face pentru că ceva a văzut la tine. L-ai atras cu ceva. Da? Lasă complexele, ar putea să fie complexe pentru vorbe pe care ți le-a spus vreun idiot sau vreo idiotă cândva, da? Deci aici vorbim despre persoane care au un complex din punct de vedere fizic. Și prefer să refuzi decât să intri ca după aia să fii dezamăgit din nou sau ca să nu mai treci prin aceeași dezamăgire ca în trecut. Acum, dacă nu vorbim despre un complex, nici despre o rană, hai să încercăm să spunem că acest cavaler de monede ești tu și că ai chef așa să te pui în acțiune, să treci la cucerire, da? Ce dubii ai în legătură cu oare fac bine? Poate nu-ți stă în fire să fii un cuceritor. Capricorn în general este o persoană cu capul pe umeri, realistă, mult prea realistă și mult prea corectă, aș spune, și nu prea știe să cucerească câteodată. Gândește-te că indiferent dacă știi sau nu să cucerești, tu încearcă. Nu sta pe loc. Cavalerul de monede stă și cântărește prea mult pentru că se gândește la ce limite are. Adică, din nou vorbim despre defecte, ar putea să fie. Indiferent care sunt defectele pe care tu ți le vezi. În mintea ta văd că există, gândul tău există atras de o persoană. Din nou, specific, nu are importanță că ești femeie sau bărbat. Ori tu ai avut o relație cu persoana asta, relația s-a terminat într-un mod urât sau poate s-a terminat într-un mod dezamăgitor. A existat poate înșelătorie, nu știu, înșelăciune, da? Aici, nu știu, amanți, nu știu, poate fi. Chiar dacă nu a existat o trădare de genul ăsta, vorbim despre o încheiere a unei relații, o încheiere urâtă, da? Pe care tu încă nu ai putut să o depășești. E ca și cum în mintea ta încă este prezentă energia persoanei ăsteia. Lumea îți spune să închizi capitolul ăla. Da? Această carte îți spune închide capitolul ăla. Nu te mai gândi și treci la acțiune și încearcă să îți găsești pe altcineva în viața ta. Lasă persoana aia acolo să se odihnească în pace, cum ar veni. Da? Nu vorbim aici despre persoane care nu mai există pe această planetă. Nu vorbim despre morți. Poate fi pentru unii dintre voi, dacă sunteți văduvi sau dacă sunteți văduve, da, femei,
Nu vă îngropați și voi, dragii mei, doar pentru că cealaltă persoană e îngropată. Da? Deci aici vorbim despre același lucru, cum am zis mai devreme. Ridică-te, Lazare, și ieși. Ieși în lume. Da? Nu mai sta încuiat în casă plângând după cineva care de mult nu mai este în viața ta. Depășește-ți frânele și limitele. În subconștient azi de monede. Tu vrei ceva serios aici, tu vrei ceva palpabil, se vede acest aspect la nivel subconștient. Dar, ia uite, luptele din tine, te lupți cu curajul, îmi vine să spun. Te lupți să ai curaj. Să ai curaj să ieși, te lupți, inconștientul tău cel puțin, este într-o bătălie continuă, vorbindu-ți și vorbindu-ți și vorbindu-ți și spune, dar tu vrei ceva serios, de ce nu te pui aici în acțiune, de ce nu lupți pentru a depăși frica de a vorbi din nou a te băga în seamă din nou cu lumea, pentru că aici este vorba despre o frică pentru unii dintre voi. Frica de a mă băga în seamă din nou, de a ieși pe piață cum ar veni, da? Nu e prima oară când văd acest aspect la Capricorn. Păi ce facem? Că vă cert iară. Știți că voi sunteți de-ai mei. Da, dragii mei, în subconștientul vostru se dă o bătălie în a avea tupeu, îmi vine să spun. A avea tupeu de a trimite un mesaj cuiva, de a accepta invitația cuiva, pentru că te sperie, nu știu dacă e neapărat o frică, dar aici eu simt, în capul meu am așa cuvântul frică. E ca și cum dacă se apropie cineva de tine, tu ți-ai ridicat scutul, da? Tu ți-ai ridicat scutul și preferi să nu intri, să nu te bagi în seamă cu nimeni și preferi să nu răspunzi la un mesaj, poate blochezi direct, dacă cineva îți scrie pe Facebook, îl blochezi direct. Ce este cel mai interesant este că tu, în adânc în tine, tu îți dorești ceva serios. Dar în același timp ți-e frică să te mai deschizi. În trecut, judecata. Interesant, pentru că judecata este o carte de trezire, cum îi zic eu, da? 7 de monede. Și spânzuratul. A avut loc o trezeală aici la unii dintre voi. Ați înțeles ceva, dragii mei, unii dintre voi. Dar cred că n-ați înțeles tot. Sau cel puțin, voi ați făcut aici o schimbare la voi. A fost o schimbare de mentalitate destul de profundă la unii dintre voi. Și pur și simplu acum așteptați să vedeți dacă se întâmplă ceva în viața voastră. E bine, se vrea să se întâmple ceva în viața voastră. Doar că există reticență la unii dintre voi. Mie vine să spun să evaluați un pic ce ați făcut în ultimile 3 luni de zile. Cu ceea ce voi, așa într-un fel sau altul, ați învățat. Ce ați făcut cu toate mesajele care au venit către voi, care au încercat să vă schimbe perspectiva, mesaje care au încercat să vă schimbe modul de a gândi, poate ați reușit să faceți niște investiții în voi înși vă din punct de vedere al creșterii, dezvoltare personală. Dați în urmă ultimile 3 luni de zile și vedeți ce rezultate ați cules. Ce ați reușit să învățați și ce ați schimbat la mentalitatea voastră. Pentru că mai ai ceva de schimbat, mai ai niște frâne și mai ai niște blocaje. Poate că ar trebui să revizui, îmi vine să spun, acele ultime 3 luni sau poate la unii mai mult,
când a început procesul ăsta al vostru de trezire. Încercați. Mergeți un pic în trecut. În viitor avem justiția. Pentru alții dintre voi, poate frica, aici pentru cei care vorbim despre o frică, în trecut vorbim despre faptul că ai fost tot timpul judecat sau tu te-ai judecat singur. Te-ai pus la zid singur pe tine sau ceilalți te arătau cu degetul, nu știu, puteau să spună ceva despre tine și pe tine probabil că te interesa foarte mult ce spune lumea despre tine. Este tipic Capricornului să-l intereseze sau cel puțin îl deranjează când lumea spune ceva despre el. Pe mine m-a costat foarte mult să trec peste această bârfă sau părere a lumii despre mine. Tarotul m-a ajutat foarte mult să zic că îmi bag picioarele, cui nu-i convine, n-ar decât să se uite în partea cealaltă, să nu mă mai vadă pe mine, să nu mă mai privească. Și aici vorbim și la voi la fel. Dacă tu te-ai simțit judecat de persoanele din jurul tău, sau tu te-ai judecat, aici vorbim despre faptul că probabil ți-ai dat seama sau ar trebui să-ți dai seama cât de mult contează gura lumii pentru tine și să faci altcumva. Să faci altcumva pentru tine, da? Pentru ca tu să ai alte rezultate în viața ta. Pentru că dacă stăm să ascultăm ce zice gura vieții, noi nu mai facem nimic cu viața noastră. O să stăm așa să atârnăm și ne sacrificăm noi pentru a arăta bine în lume, așa, nu? Să ne punem măscuța și să zicem hi-hi, ha-ha, suntem bine cu toții. Nu, dragii mei, nu. Viața nu e despre asta. Viața este despre a fi tu însuți, a fi autentic. Și atunci când tu mai mult te interesează ce zice gura târgului decât ceea ce crezi tu despre tine sau ceea ce tu... Că dacă tu te judeci, atunci ai o mare problemă. Du-te la psiholog. Da? Ar trebui să-ți dea de gândit dacă tu te judeci pe tine. Pentru că rezultatele pe care le culegi vor fi astea la care tu te gândești. Da? Așadar, cam asta e povestea. În viitor avem justiția. Justiția este, din nou, vine cu o bandă pe ochi și vine și îți spune, deschide ochii, acceptă o situație. A căzut aici. Ia uite, împărăteasa și 10 de spade. Da, e o râd singură aici. În următoarele 3 luni de zile, Capricornul va fi, am vine să spun, obligat într-un fel sau altul. Ceva va veni către tine și îți va deschide ochii din nou la faptul că tu ești pe poziție de frică, de victimă și probabil că îți va deschide ochii atât de bine situația respectivă, ceva care probabil nu va fi corect față de tine. Există posibilitatea ca unii dintre voi să fiți cei mai corecți în următoarea perioadă și să fiți dezamăgiți, înjunghiați pe la spate din nou, pentru că este o lecție karmică pe care tu trebuie să o înveți, că nu trebuie să te mai intereseze ce cred alții și ce spun alții. Și aici împărăteasa este esența pe care tu trebuie să o descoperi odată pentru totdeauna în tine. Am mai spus aspectul ăsta la Capricorn. Capricornul este un împărat, este o împărăteasă. Eu nu știu de ce în tarot au pus arcana majoră diavolul pentru zodia Capricorn. Nu aș fi pus-o la Capricorn, aș fi pus în împăratul sau împărăteasa, mi-e indiferent. Dar, trecând peste asta, evenimentul care se va întâmpla în următoarele 3 luni de zile va fi la fel. Cineva ori va scoate vorbe despre tine, ori aici vorbim despre cineva îți face rău pentru că poate sau pentru că vrea și ești pus în fața unei lecții karmice în care tu să începi nu neapărat să renaști, să începi să te
trezești ca să te împuternicești, să zici, băi, stai mă puțin, că parcă îmi sună povestea asta, parcă îmi sună că mi-au tot făcut rău în același fel, parcă, da, deci evenimentul care va fi unul care să te trezească, care să-ți dea vălul jos de pe ochi și să te facă să înțelegi și să vezi că doar tu ești cel care hotărăște dacă mai vrea sau nu să mai permită celorlalți să-i facă rău. Poziția de împărăteasă nu este una moștenită, este una câștigată. Nimeni nu este un împărat sau o împărăteasă dacă nu își câștigă această poziție. Da. Nu te naști împărat sau împărăteasă. Devii. Și aici e vorba despre un eveniment care, bineînțeles, îți va da foarte mult de gândit să te pui odată pe tronul care îți corespunde. Este o perioadă destul de lungă care, da, într-adevăr, are de văzut cu karma la voi. Pentru cei care cred în karmă, bineînțeles, aici. A fost o perioadă karmică. Perioada karmică. Karma înseamnă învățare, dragii mei. În momentul în care noi nu învățăm din greșelile pe care le facem sau din greșelile pe care le acceptăm ca alții să ni le facă, nu învățăm din ele, nu ne trezim, nu schimbăm percepția, nu ne schimbăm, nu creștem, karma săraca o să vină și o să ne dea, să ne scoată ochii așa ca să vedem odată. Și de aia spun că unii dintre voi aveți de învățat o lecție karmică. Trebuie încheiat un ciclu pe care voi nu l-ați încheiat. Cu o persoană pe care o aveți în mintea voastră, cine știe de câți ani. Cine știe de câți ani tu n-ai închis capitolul cu persoana asta. Ce altă persoană mai vrei în viața ta, de exemplu, dacă ești singur, dacă tu n-ai reușit să închizi capitolul ăsta. Și de aia karma săraca tot vine și zice, hai odată, ridică-te, hai odată, împărăteasă, că ești împărăteasă, conștientizează lucrul ăsta. Și tu, nu și nu, nu și nu. Stai că n-am curaj acum, stai că nu vreau să intru în altă relație, stai că dacă mă trădează din nou, stai că bla bla, nu știu ce spui tu acolo. Da? Dacă mă critică, dacă zice lumea nu știu ce despre mine. Concluzia, regina de monede. Azi debut. Și 5 de monede. Uite frica, a apărut. Unii dintre voi nu o să acceptați nici invitația acestei persoane, nici voi nu o să mai faceți niciun pas în plus pentru a cuceri pe cineva. Vă văd că stați în banca voastră, da? Vreți, da? Nu zic că nu vreți. Există voință, dar există frică foarte mult. Această concluzie mă duce cu gândul că nu va avea niciun efect luna iunie pentru voi dacă nu deschideți aici ochii și sufletul și dacă nu închideți capitolul ăsta ca să schimbați cumva, îmi vine să spun, ritmul sau să schimbați karma asta, să se termine odată perioada karmică. Trebuie să învățați să ajungeți în energia împărătesei, nu pot să spun altceva, dragii mei. Pentru că aici avem o regină de monede care stă între a începe un nou capitol în viața ei și îmbrățișează această frică. Frica de abandon, frica de umilință.
Împărăteasa este energia totală în care, mă rog, înglobează cele 4 regine. Împărăteasa, ca să mai explicăm încă o dată cum este sau care este energia împărătesei, împărăteasa este persoana care, femeie, bărbat, nu are importanță, care știe, fără să implicăm ego-ul aici, nu vorbim despre ego, da? Știe cine este, știe cât merită, știe cât este de abundentă și de cât de multe calități zac în ea și nu se vinde pe mai puțin, dragii mei. În momentul în care îți cunoști cu adevărat valoarea, indiferent dacă, cum am spus mai devreme, indiferent că te-ai îngrășat câteva kilograme, că, nu știu, ai păr alb în cap, nu contează, te vopsești, da? Indiferent de care sunt acele frâne și slăbiciuni sau, cum se spune, păreri proaste despre tine, tu trebuie să înțelegi că nu au sau nu ar trebui să aibă un efect asupra ta ca persoană. Fiecare dintre noi, eu mereu spun că fiecare dintre noi trebuie să învățăm de-a lungul vieții că cea mai importantă persoană din viața noastră suntem noi, nu într-un mod narcisist sau egoist, din nou. Insist foarte mult pe ego, pentru că foarte multe persoane confundă siguranța sau părerea bună despre mine, o confund ca și cum ar fi ego. Nu e ego. Ego-ul, da, ego. Este și ego, dar ego-ul ce faci cu el? Că dacă îl lași să o ia pe cărări, că cine mi-s eu aici, zita mai împărăteasa și nu mi-ajunge nimeni, domne, cu prăjina la nasul meu, că nu sunt ei de rangul meu, că sunt săraci, că sunt nu știu ce. Ăla e ego, da? Aia nu e o calitate a unei împărătese. Aia este înfumurare. Înfumurare și ego. Dar în momentul în care tu știi, băi, stai puțin, că eu sunt om la casa mea, cu capul pe umeri, eu știu să fac persoane, sunt hrănitor pentru celălalt, pentru că împărăteasa asta face, hrănește, da? Știu să fiu feminină, chiar dacă am câteva kilograme în plus, știu să fiu și nevastă și amantă și ce știu eu, toate. Dragii mei, să ne înțelegem ce înseamnă ego și ce înseamnă egocentrism și înfumurare și ce înseamnă calitate de calitate, o persoană de calitate. Cine nu știe, caute în dicționar sau pe Google sau unde o fi. Dar tu trebuie să găsești în tine toate acele calități ca să poți să termini o dată karma asta. Ca să poți să începi o viață nouă, să nu mai stai cu frica în sân că vezi, Doamne, te umilește. Cine să umilească o împărăteasă? Împărăteasa aruncă la gunoi tot ce nu îi face bine. Despre asta vorbim aici. Așadar, ia-ți o pauză de relaxare. Lasă falsele aparențe, că tu nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui, tu demonstrează-ți ție. Uite-te în oglindă la tine și spui, băi, de ce ești fals? De ce nu vrei să începi o viață nouă? De ce nu vrei să ieși odată din prostia asta cu atâta stai și te gândești la aia care te-a părăsit acum 50 de ani sau la ăla care te-a umilit, da? De ce? De ce? Ce spune intuiția ta să faci? Stai de vorbă cu tine și vezi ce ți-a tot spus intuiția ta. Du-te în trecut aici unde ți-am zis că trebuie să le evaluezi un pic. Că tu ai învățat niște lucruri și cineva te-a trezit un pic la realitate. Dar n-ai făcut mai mult, ai stat și ai așteptat. Ia-ți timp, relaxează-te, câteva zile cu tine, o săptămână, 2, nu are importanță. Și pune-te într-adevăr și stai de vorbă cu tine și vezi ce vrei de fapt. Pentru că nu-ți folosește la nimic să stai să te plângi că tu ești o victimă, că pe tine te manipulează aici, uite, avem diavolul, te manipulează toată lumea, că pe tine te refuză toată lumea, nu știu ce-ți spui tu ție. Stai de vorbă cu tine și vezi de ce îți spui lucrurile astea.
Caută-le un sens acelor gânduri care îți trec prin mintea ta. Fă ceva cu ele. Nu le mai ține, pentru că vei continua cu această perioadă karmică până la adânci bătrâneți. Nu știu dacă asta îți dorești, nu cred că asta îți dorești. Pentru că eu te văd că tu vrei ceva nou aici, tu vrei ceva solid, tu vrei ceva sănătos. Nu mai am altceva. Ce bătaie văd, da? Dragii mei, îmi pare rău să văd aspectele astea aici. Da, vă las să mai ascultați cât vreți voi această etalare, pentru că este una foarte, foarte clarificatoare, aș spune. Pentru cine are ochi să vadă și urechi să audă, cine nu, na. Avem aici, în continuare, karmă urâtă, da? Îmi pare rău. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.